Salutare toată lumea, numele meu este Luca, așa să fac un videoclip despre Virgil Iancu, care s-a reprofilat, da, exact. No, bun, deci, Virgil Iancu s-a reprofilat și acum are o altă televiziune pe YouTube, bine și înțeles. Deci, dacă căutăm Virgil Iancu, o să vedem că are o emisiune, care după părerea mea mi se pare un pic cam cringe. Nu mai cringe decât, adică mi se pare cringe, adică față de emisiunea veche pe care el o avea, emisiunea asta chiar mi se pare cringe, fiindcă de totuși omul s-a reapucat, gen, poate că omul s-a reprofilat, ca să zic așa, bine, glumesc, nu s-a reprofilat, fiindcă omul mai prezintă încă anumite emisiuni de câte știu eu. În fine, da, și ce mi se pare mie ciudat și puțin cringe este videoclipul ăsta. Da, e un videoclip destul de cringe în care tipii ăștia, în care copiii ăștia dau note la anumite outfituri și da, mi se pare destul de cringe clipul, fiindcă la un moment dat oamenii arată Virgil Iancu, arată copiilor ăstora pe Lil Nas X, care este gravid. Nu prea mi se pare ok, adică, și nu prea mi se pare funny, mi se pare destul de unfunny. Mai ales că, ce pula mea, oamenii pun efect de la, sound effect de la cu oameni care râd. Că de hi ha ha ha, dar să arăți unor copii de 10 ani un om de culoare alb închis gravid nu prea este ok, adică părerea mea, sincer, adică chiar mi se pare destul de cringe și bă frate, chiar e cringe, adică pe bune, dar în fine. Bă, și la un moment dat copiii ăștia au dat note outfit la un outfit ăsta, ceva outfit al lui Gudelea în Free Fire, coaie, și bă, mi se pare cringe rău, adică pe bune, coaie, mai ales că pula mea, gen, Gudelea în Free Fire în pula mea, și pula mea, dar ce pula mea s-au gândit oamenii să arate, adică ce rahat, coaie, pe bune, la ce căcat s-au gândit oamenii să le arate copiilor ăstora, coaie, adică să arate un skin de pe Free Fire cu Delia, da, coaie, gen, mi se pare cringe rău, mi se pare cringe rău, adică pe bune, coaie, adică ce pula mea, și ce am arătat ăștia pe copiilor ăstora în videoclipul ăsta, că gen practic na, asta este o televiziune cum ar veni de pe YouTube, adică nu se difuzează pe TV, din câte știu eu, adică practic pe YouTube și oamenii se uită, adică sunt ceva oameni care se uită la emisiunea asta și și-au adunat Virgil Iancu public destul de măricel, pot spune, de oameni care se uite la el. Și na, pula mea, ăștia dau note la outfiturile respective copiii ăștia, doar că mi se pare puțin cam cringe și mi se pare penibil în pula mea să arăți unor copii un om de culoare care este gravid și un skin cu Delia în Free Fire. Da, ce pula mea, bro, adică pe bune. Mi se pare și cringe, mi se pare și penibil în același timp. Adică, bro, nu mă așteptam de la Virgil Iancu, care este un om de cultură, să facă chestii de genul ăsta. Dar în fine. Și vouă, ne aflăm la Poliția Mode, este o rubrică specială. Vom urmări câteva vedere, să vedem dacă sunt accidente, sunt obișnuințe și mă refer acum la ținutele lor. Așadar, Virgil, spune, te rog, nu ești la școală, poți vorbi liber. am acasă niște pantaloni foarte mici. Bravo, mă bucur să aud. Oricum, să știi că și eu mă îmbrac bine, am și un hanorac mișto. Am observat. Pe ăsta de unde l-ai? L-am de la vărul meu când era un pic mic. Ok, și și-a deschis un magazin pentru verișorii lui mai mici. Păi i-a cumpărat mama mea. Nu ți l-a dat de tot, așa, gratis? Păi mi l-a dat, păi nu, l-a cumpărat pentru vărul meu și după aia nu cred că l-a mai vrut să-l poarte sau nu cred că a crescut așa de repede și nu a mai putut să-l... Da, deci mi se pare destul de cringe emisiunea asta, mai ales că, na, nu mă așteptam de la Virgil Iancu să facă asemenea emisiune. Și ce mi se pare cringe este că, gen, ori sunt spectatori, ori pune sound effect cu niște oameni care râd, cum se puneau acum câțiva ani la anumite seriale, se puneau efecte de astea cu oameni care râd, da. Adică se puneau efecte ca să fie totul mai amuzant. Și așa se pune și în show-ul ăsta. Doar că mi se pare destul de cringe. Adică, pe serios, omul ăsta pune sound effectul ăsta așa, dar în pulea, știi? Sau mă rog, cine editează videoclipurile. În fine, ne auzim data viitoare. Pa, pa!